Bună tuturor! Așa cum v-am zis, mă gândeam să facem niște rugăciuni, că nu le-am mai făcut de mult și câteodată când se împute treaba e nevoie. Și atunci m-am gândit să facem ceva așa mai special. Și atunci începem cu rugăciunile începătoare. Cum să zic eu, dacă mă întrebați pe mine, în momentul în care se roagă cineva, e important să vă rugați și voi. Adică să facem o rugăciune comună și fiecare să roage cum simte el. Și începem. O să fac niște pauze, scuze. Tocmai pentru că o să vreau să le despart și să punem filmulețe separat la un moment dat, pentru că toată ai nevoie să asculți doar anumite rugăciuni, nu pe toate. Și începem. Doamne ajută! Bine este cuvântat Dumnezeu nostru, deauna, acum și purea și în veci veci. Amin. Slavă ție, Dumnezeu, slavă ție, Împărate Ceresc, Mângâietor, după adevărul, care pe tine și toate le împlinești, vistiernic cu bunătăților și tătător de viață. Vino și te sărăște într noi și ne curățește pe noi de toată înțelepciunea și mântuiește bunele sfere noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Prea Sfântă Trăime, miluiește-ne pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre. Stăpâne, iartă, fără gine sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, și acum și pururea și în veci veciuri. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău. Vie împărăția Ta, facă-se voia Ta precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită și ne izbăvește de cel viclean, căci a Ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ușa milostivire deschide-o nouă, binecuvântată născătoare Dumnezeu, ca să nu pierim noi cei ce nu năjduim întru Tine, ci să ne mântuim prin Tine de voi cătuirile Tale neamului creștinesc. Bucură-te tu ceea ce ești plină de dar, Domnul este cu tine. Binecuvântat ești tu între femei și binecuvântat este rodul între cele Tău, care ai născut pe Mântuitorul sufletelor noastre. Cuvine-se cu adevărat să te fericim, născătoare Dumnezeu, cea purea fericită și prea nevinovată și Maica Dumnezeului nostru. Ceea ce ești mai cinstită decât ierubimii și mai mărită fără de asemenea decât serafinii, pe tine cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu te mărim. Umple de bucurie inima mea fecioară, ceea ce ai plinit plinirea bucuriei, mâhnirea păcatului, pierzând. Și începem cu cei mai drăguți. Dumnezeu Dumnezeilor și Domnul Domnilor, Făcătorul cetelor celor de foc și zitorul puterilor celor fără de trup. Meșterul celor și al celor pământești, pe care nimeni dintre oameni l-a văzut nici poate să-l vadă, de care se teme și se cutremură toată făptura. Cel care l-a surpat la pământ pe căpetenia îngerul, care dintr-un fie și-a înălțat cel bicea oarecând și s-a repădat de sub sa prin neascultare, și pe îngeri ce împreună cu dânsul potrivnici, care s-au făcut diavol, i-au întruncat întuneric cel adânc al iadului. Păcat blestemul acesta. Ce se face în numele Tău cel înfricoșător să fie spre îngrozirea acestui povățuitor al vicleniei și a tuturor legiunilor lui, care împreună cu el au căzut din lumina cea de sus, și pune-l pe fugă. Și poruncește lui și diavolului să se depărteze cu totul, ca să nu facă nicio vătămare acestor suflete pecetuite. Vă spuneți numele. Ci acești pecetuiți să ia tăria puterii, să calce peste șerpi, peste scorpii, peste valauri, peste toată puterea vrăjmașului, că se laudă, se mărește și de toată suflarea cu frică se slăvește preasfânt numele Tău, al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnul să ne rugăm, Doamne miluiește. Te blestem pe Tine, începătorul răutăților și halhului, căpătăia împotrivirii și legitorul vicleniei. Te blestem pe Tine, ce a aruncat din lumina cea de sus și surpat pentru mândrie întunericul adâncului. Te blestem pe Tine și pe toată puterea cea căzută ce urma voința Ta. Te blestem pe Tine, Duh nevoie, Dumnezeu Sabaoth și cu toată oastea Îngerului Dumnezeu, Adonai, Eloi, Dumnezeu cel atotputernic. Ești te depărtează de arobii Tăi aceștia. Vă spuneți numele. Din casa aceasta, din casele voastre, din birourile, de unde sunteți, din orașul acesta,
din țara aceasta. Te blestem pe tine, Dumnezeu care a făcut toate cu cuvântul și cu Domnul nostru Iisus Hristos, Fiul lui cel născut, care mai înainte de veci închide negre și fără panică s-a născut din Tatăl. Cu Cel ce a făcut făptura văzută și nevăzută și a zidit pe om după chipul său. Și mai înainte, prin legea fiii, le-a învățat acestea și cu îngrădire de înger l-a păzit. Cu Cel ce a necat păcatul cu apă de sus și a desfăcut adâncurile de sub cer și a pierdut pe uriași cei necucernici. Și turnul spurcăciunilor l-a surpat și pământul Sodomei și Gomorei în foc și pucioasă l-a ars și pe mărturie fung nestins. Cu Cel ce a despicat marea cu toiagul și pe pora trecut cu picioarele neudate, iar pe tiranul Faraon și oastea cea de Dumnezeu totale, tabăra păgânătății, suvarul de vece a necat. Te blestem cu Cel care la plinirea vremii, negrăit s-a întrupat din fecioară și pe cețile curăției întregi l-a păzit, care a binevoit a spălat prin botez în tine cea noastră cea veche, cu care noi, prin ascultare, ne întinasem. Te blestem pe tine cu Cel ce s-a botezat în Iordan și le-a dat nouă, în apă, prin har, chipul nestricăciuni, de care îngerii și toate puterile cerești s-au minat, văzând pe Dumnezeu cel întrumat smerindu-se. Când Tatăl cel fără de început a descoperit nașterea cea fără de început a Fiului și când pogorea Duhului Sfânt a mărturisit unimea treimii. Te blestem pe tine, cu Cel ce a certat vântul și a înștirit furtuna mării, care a alungat cetăile diavolilor, Cel ce prin tine a dat vedere ochilor lipsiți de lumina celui orb din naștere și a înnoit zidirea ce veche în amării nostru și celor mulți le-a dat grai. Cel ce a curățit lănile reproșilor și pe morți a înviat din mormânturi. Cel ce până la îngropare cu oamenii a vorbit și iadul a plătat cu învierea sa. Și toată omenirea a tomit-o să nu mai fie cucerită de moarte. Te blestem pe tine, cu Dumnezeu Atoțiitorul, care a suflețit pe oameni și cu grai de Dumnezeu insuflat împreună cu apostolul, că și toată lumea au putut de dreapta credință. Teme-te, pleacă, fugi, depărtează-te, diavolul necuraș spurcat. Teme-te, pleacă, fugi, depărtează-te, diavolul necuraș spurcat. Teme-te, pleacă, fugi, depărtează-te, diavolul necuraș spurcat. Cel de sub pământ, din adâncă, cerătorul, cel fără de chip, cel văzut pentru nerușinare, nevăzut pentru fățărie. Oriunde ești sau unde mergi, ești însuși Belzebut. Sau de te arăți ca cel ce scutură, ca șarpe, sau ca fiara, sau ca bur, sau ca fumusul, ca bărbatul, ca femeie, ca jiganiul, zburătorul, grăitor noaptea, sau surd, sau mut, sau de înfricoșesc fără de veste, sau asâști, sau netejele, în somn greu, în boală, sau în neputință, sau pornești pe râs, sau aduci lacrimi de dezmintealor și desfrânător, omiliștorilor, poftitorul, făcător de sfătare, ori fermecători, ori înfierbători spre dragoste necurată, ori ghicitori în stele, ori șezi în casă, ești fără de rușine, ori iubitor de vrag, ori fără de astâmpă, sau te schimbi cu luna, sau te întorci după un oarecare timp, sau vii dimineața, sau amiază, sau la miezul nopții, sau fără de vreme, sau la revărsatul zorilor, ori din întâmplare te-ai întâlnit, ori de cineva ești trimis, ori te-ai apropiat fără de veste, sau ești din mare, sau din râu, sau din pământ, sau din fântână, sau din dărâmături, sau din groapă, sau din baltă, sau din trestie, sau din noroi, sau de pe uscat, sau din spurcăciuni, sau din luncă, sau din pădure, sau din copaci, sau din pasăre, sau din tune, sau din acumulamentul băii, sau din scălcătoare de ape, sau din mormânt idolesc, sau de unde știm, sau de unde nu știm, cunoscut sau necunoscut, sau dintr-un loc nebănuit. Fie și te depărtează, fie și te depărtează, fie și te depărtează. Rușinează de chipul ce zici și în frumusețea lui Dumnezeu. Teme-te de asemănarea lui Dumnezeu celui întrupat și să nu te ascunzi. Romii tăi aceștia, vă spuneți numele. Sau în casa aceasta, sau în orașul acesta, sau în țara aceasta. Cătoiac de fier și cuptor de foc și iadul și scâșnirea dințele și frigul veșnic și focul veșnic și viermele neîntrerupt te așteaptă ca răsplată pentru neascultare. Teme-te, amuțește, fugi, teme-te, amuțește, fugi, teme-te, amuțește, fugi. Să nu te întorci, nici să te ascunzi cu vreo altă victină lucruri necurate, ci pleacă în pământ fără de apă, deșert, nerucat, unde om nu locuiește, ci cercetat numai de Dumnezeu, ce leagă pe toți care bată și sfătuiește cele asupra chipului său. Cel ce în lanțul te-a legat și te-a aruncat în necrutrialul în caliadului. Pentru noaptea și ziua ce luncă pe tine, diavol spiritor și apătorul tuturor răutăților. Că mare e frica Dumnezeu și mare este slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și purea și în vecii vecilor. Amin. Dumnezeu cerurilor, Dumnezeu luminilor, Dumnezeu înger de sub tăria ta, Dumnezeu arhanghel de sub stăpânirea ta, Dumnezeu slăvitelor domnii, Dumnezeu sfinților, Tatăl Domnului Iisus Hristos, Cel ce dezlească cele legate cu moartea
și prin unul născut, Fiul tău ai luminat pe unul cel pătruns de întuneric. Cel ce ai săbit durerile noastre împrăștiind toată greutatea și ai depărtat de la noi toată asupirea vrăjmașului. Și tu, Fiule și Cuvântul lui Dumnezeu, care cu moartea ta ne-ai făcut pe noi nemuritori și ne-ai mărit cu slava ta, cel ce cu învierea ta ne-ai dorit nouă să ne ridicăm de la oameni la Dumnezeu și ai purtat pe crucea ta toată sarcina păcatelor noastre, ceea ce ai luat asupra sfărmană și ai tămărit-o, Doamne, care ne-ai pus care la cerul, stricăciune ai prefăcut-o. Auzi-mă pe mine, care cu dragoste și cu frica ta stric către tine. Dacă ai frică să topezi munți împreună cu tăria de sub cer, dacă ai putere după necântare să ghiurse cu tremurul, păzind cotarea lor, dacă ai poruncă focul răsplătirii, nu va trece margine ce i s-au pus, și suspinând, așteaptă porunca ta. De a cărui frică, toată făptura în durere suspină cu oftate negreite, având poruncă să aștepte vremea sa, de care toată firea potrivnică a fugit, și asta pășmașului s-a potolit. Diavolul a căzut, șarpele s-a calat și s-a strivit, prin care toate neamurile ce te-au mărturisit s-au luminat și s-au întâlnit în tine. Doamne, prin care viața s-a arătat, nădejdea s-a întemeiat, credința s-a întărit, Evanghelia s-a spovedit, prin care omul cel pământesc s-a înnoit crezând în tine, că cine este ca tine, Dumnezeu Atotputernic? Pentru aceasta ne rugăm ție, Dumnezeu al Părinților și Doamne al milei, cel ce ești mai înainte de veci și mai presus de fire, primește pe acesta, pe aceștia, îți spune numele, care au venit la tine pentru numele Tău cel Sfânt și orbitul Tău Fiu, Iisus Hristos și al Sfântului și Preaputernicului de viață, Făcătorul Tău Duh. Depărtează din sufletul lor toată neputința, toată necredința, tot Duhul necurat, scurător de sub pământ, din foc nesfărit, poftitor de aur, de argint, turbat de sfânat, tot diavol necurat, înnegat fără chip și fără rușine. Așa Dumnezeu le depărtează de robii tăi aceștia. Vă spuneți numele. Toată lucrarea diavolului, toată vrajă, toată jumecătura slujilor idolească, ghicirea, stele, astrologia, vrajă cu mor, cu pasăre, patima cu vii, iubirea de argint, viția, precuvirea de sfânare, neșunarea, mânia, iubirea de ceartă, neastâmpărare și tot cugetul viclean. Așa, Doamne Dumnezeu nostru, însuflă întrânșii, Duhul Tău cel pașnic, însuflă întrânșii, Duhul Tău cel pașnic, însuflă întrânșii, Duhul Tău cel pașnic, ca fără fi împăzit de El, să facă roade de credință, de fapte bune, de înțelepciune, de curățire, de înfrânare, de dragoste, de bunătate, de nădejde, de blândețe, de îndelungă răbdare, de îngăduință, de smerenie, de pricepere, că ce sunt robii tăi, în numele Lui Iisus Hristos, crezând în treimea cea de ființă despre care mărturisesc și îngeri, și arhangheli, și mărite domnii, și toată oastea cerului. Păzește împreună cu dânsul și inimile noastre, nevrednicii tăi slujitori, că puternic ești, Doamne, și ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și